Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă, perioada cuprinsă între 4 și 10 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi și desigur să nu uitați că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Iar cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public. Desigur, puteți să susțineți acest canal printr-un simplu like sau printr-un hype. Hype-ul este o nouă unealtă pusă la dispoziție de către YouTube pentru ca voi să vă puteți exprima plăcerea, susținerea și faptul că vă place foarte mult ceea ce noi până la urmă toți creatorii de conținut facem pentru publicul larg. Așa că nu ezitați desigur să îl folosiți. Sunt gratuite, nu costă bănuți, așa că depinde foarte mult de dorința fiecăruia dintre voi. Și acum haideți să trecem la treabă și să vedem care este energia generală a voastră în această primă săptămână întreagă de mai. Și avem cartea cu numărul 18, poate sau nu o să vă spună ceva, sau numărul 9, dar avem o energie care ne vorbește de o autorecompensă. Ce înseamnă asta? E un moment în care voi vă permiteți practic să vă bucurați de voi, să vă recunoașteți meritele pentru ceea ce voi ați făcut în ultimul timp, după poate o perioadă de efort, poate după o perioadă în care ați avut foarte multe responsabilități. Cumva vă dați voi un pic așa să vă relaxați, să vă răsplătiți. În general așa este o energie de liniștire, de mulțumire, în care pur și simplu vă permite să vă simțiți bine cu voi și cu viața pe care voi o aveți în acest moment. O energie frumoasă. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 4-10 mai. Trebuie să vă spun că avem și un Mercur care a intrat deja de pe 3 mai, intră în zodia voastră. Asta înseamnă că comunicarea, intelectul, da? Cum procesați voi informația și cum vă adaptați voi mediului este una mult mai inteligentă, sunteți mult mai comunicativi, aveți așa o agilitate mentală mult mai bună și e posibil să vedeți lucruri, tocmai pentru că vă liniștiți, să vedeți lucruri importante pe care înainte poate nu le puteai percepe, nu le puteați vedea. Sunteți mai curioși, posibil să faceți și mici călătorii, de ce nu, scurte, sau să aveți o legătură importantă vis-a-vis de frați, surori. Văd aici un câștig. Un câștig interesant. Avem zodii de apă, Rac sau Scorpion, poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent în aceste zodii sau persoane implicate, iar aici desigur sunteți voi. Aici avem surpriza săptămânii. Haideți să clarificăm un pic cărțile, să vedem, clarificăm regele de cupe pentru dragii mei din Taur. Voi lua decât prima carte, sunt prea multe. Clarificăm 6 de bâte
Clarificăm 6 de bâte. Foarte multe cărți, le voi lăsa așa. Clarificăm 9 de cupe, te rog. O realizare, o stare de bine, uite, pe plan de cuplu. O reușită și pe plan financiar și chiar și în domeniul ăsta de 2 ori 9. Și să știți că și aici e energia 18 sau energia numărului 9. Veți închide ceva. Veți închide ceva. Și acum clarificăm surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem despre ce este vorba. Avem așa. Avem un rege de cupe, să știți că ori dacă aveți, cum am mai spus, lună, Venus sau poate ascendentul într-o zodie de apă, ori aici există cineva într-o zodie de apă care are putere, care are o gândire matură, poate să fie un șef, poate să fie cineva care are un anumit calm, are o anumită înțelepciune atunci când vorbește cu oamenii, când se implică cu oamenii, da? Poate să fie vorba de cineva care conduce, poate chiar voi să conduceți o echipă, dar dacă voi vă regăsiți cu această energie, să știți că sunteți într-o perioadă în care vreți să conciliați, să soluționați conflicte care pot apărea la locul de muncă, sau cumva sunteți îndemnați să luați decizii echilibrate, dar luate nu neapărat pe ceea ce voi simțiți, ci pur și simplu gândindu-vă și la alți factori importanți. De ce? Pentru că avem un as de monede. Un as de monede care pe partea banilor îmi vorbește de o oportunitate, cel puțin una nouă, legată de muncă, legată de un proiect concret, legată poate de un nou job, o ofertă de nou job, dar care, cum să spun eu, e ca o poartă care se deschide larg pentru voi și depinde foarte mult de voi. Cum o veți manageria? Dacă voi vă regăsiți cu această energie a acestui rege de cupe, asta înseamnă că veți ști cum să profitați de această portiță care vi se deschide, de această șansă, această ofertă poate de job. Dar este, cum să spune, este ceva benefic pentru voi în această săptămână. Eu aș mai spune că e un moment foarte bun ca voi să investiți atât timp cât și energie în ceva real, în ceva care chiar are șanse să se dezvolte în ceva stabil. Pe partea bănuților avem un succes, dar un succes care vine din trecut și pe care aici am un sfat. Acest succes ține foarte mult de ce strategie folosiți. Pentru că avem și Marele Preot. Marele Preot care îmi vorbește de înțelepciune, dar în același timp îmi vorbește și de un anumit plan. Da? Se pare că ori vreți să investiți în ceva la modul clasic, ori că vă gândiți voi mai bine, domne, eu nu mai bine fac cum făceam eu înainte ca să pot să reușesc, adică nu mai țin banii pe bănci sau mai știu pe unde, iau și mi strâng, mi pun la saltea. Da? Sau, nu știu, poate că unii dintre voi gândeați că pot exista anumite pierderi sau că există anumite riscuri ascunse dacă investiți în ceva anume și este destul de riscant. Sau poate că treceți peste o situație care vine din trecut, în care simțiți cumva că cineva a încercat să profite de voi, de banii voștri. Da? Și atunci e o situație care vine din trecut și când spun din trecut, nu mă refer din trecutul apropiat.
Da? Un trecut un pic mai îndepărtat. Dar voi veți acționa, cum am mai spus, cu înțelepciune, lucru care vă va ajuta foarte mult, strategici, fără să cu un plan bine pus la punct, și în felul acesta veți avea câștig de cauză pe partea asta financiară. Vă va ajuta foarte mult acest lucru. Șasele de bâte vorbește de un câștig, da? Un câștig pe care îl veți putea avea, nu știu, că e o primă, că e un bonus, că e un venit, da? Că reușiți voi să vindeți ceva. Cert este că vă veți consolida, ca să zic așa, resursele și sunteți planificați. Pe partea asta a relației avem un 9 de cupe și un 9 de monede. Așa cum am mai spus, cifra 9 care se repetă mai ales pe partea asta a relației îmi vorbește de ideea asta, cel care închide anumite situații legate de cuplul vostru, de relația voastră. E adevărat, numărul 9 este guvernat de către Marte. Acum, numai un pic. Bun, acum Marte, ce să vă spun, o să intre în zodia voastră undeva, cred că pe 18 mai o să intre în zodia voastră, dar cumva parcă vă pregătiți. De ce? Pentru că vreți să existe o bună conexiune în relația voastră. Cumva, eu aș spune că chiar dacă poate situația financiară, să spunem așa, nu este una tocmai ok, da? Există totuși o anumită satisfacție. Da? Cumva fiecare are un respect vis-a-vis de celălalt, există maturitate, există stabilitate, așa că relația cumva nu este neapărat bazată pe o anumită dependență, da? Nu este, cum să zic eu, cu nouă asta, parcă ești dintr-o stare în care luați la comun ceea ce este important. Luați la comun și noul ăsta de cupe îmi spune că există anumite momente de bucurie și anumite momente romantice, aș spune, gesturi, care să arate practic aprecierea, dar reciprocă, și voi către partener și partenerul către voi. Da, este o săptămână tare bună pentru voi, în așa fel încât să celebrați practic conexiunea dintre voi, iubirea dintre voi. Și probabil că o veți face, ca să spun așa, nu neapărat verbal, sau poate și verbal, dar și activ. Da? Nu e vorba neapărat numai de cuvinte, pur și simplu acțiuni în sine, dat fiind că îl reprezintă pe Marte. Sunteți mai motivați și probabil că sunteți dispuși să înfruntați împreună orice provocare care poate veni în relația voastră. Și asta vă face să, cum să spun, să aveți acest punct comun. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, aici avem Marele Preot, îl avem și aici, pe partea banilor, care vă reprezintă pe voi. Un Rege de bâte, zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, avem Leu încă o dată. La voi, dragilor, se termină ceva. Se termină ceva legat poate de o energie de foc. În mare parte aș spune Leu, dar poate să fie și Berbec și Săgetător. Este o săptămână în care vă simțiți oarecum compleți. Vă simțiți bine cu voi și pregătiți pentru
relații sănătoase, mature. Este o săptămână potrivită, aș spune, ca voi să întâlniți parteneri compatibili cu voi sau pur și simplu să începeți noi capitole emoționale. Vreți ceva serios posibil și ceva tradițional, nu oricum, cu cineva poate dintr-o zodie de foc. Aici totuși, ori că căpătați voi curaj așa să acționați în direcția asta, simțiți o anumită bucurie. E ca și cum ai zice, domne, eu chiar vreau ceva serios, adică nu vreau să merg într-o direcție care nu mă reprezintă și care nu e conformă cu principiile mele de viață. Marele preot aici, pentru voi cei singuri, asta reprezintă de fapt relații stabile, serioase, pe valori comune. Da? Voi căutați acel partener cu aceleași principii, cu aceleași credințe. Și veți spune lucrul ăsta, acestei energii. Îl veți spune. Și în felul ăsta ceva se termină, poate o așteptare. De ce nu? Pentru că totuși există foarte mult optimism. Că ceva se încheie și tind să cred, nu sunt cărți negative, tind să cred că e vorba pur și simplu de, cum să zic eu, că a venit momentul potrivit. A venit momentul potrivit să începi un nou capitol emoționant, sentimental în viața ta. Surpriza săptămânii, avem un paj de cupe și un rege de spade. Pajul de cupe implică zodii de apă, rac, pești sau scorpion, dar și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aș zice că primiți un mesaj sensibil, un mesaj care e posibil să vă cam dea, nu știu, să vă pună un pic pe gânduri. Poate de la o autoritate, poate de la o persoană care în general are o anumită experiență. E vorba de o decizie. O decizie. Aș zice că o să vă sensibilizeze ce veți auzi. Chiar dacă poate nu o să o arătați, dar o să vă sensibilizeze în sensul că este ceva serios care poate să vină, adică îți dă o anumită stare emoțională. Asta vreau de fapt să spun. Vă dă o anumită stare emoțională, o veste, o decizie, o comunicare cu cineva care, nu știu, poate de obicei are o fire mai rece, poate că e cineva care de obicei încearcă mereu să domine sau este cineva, poate și o haină de stat sau în general cineva care trebuie să poarte o anumită uniformă, poate să fie și acest lucru, dar în voi se va întâmpla ceva. Veți avea o anumită trăire, o anumită stare emoțională. Sau discuția cu această energie să vă facă mai sensibili. Totuși aici trebuie să vă spun un lucru. Vine și cu un avertisment. Încercați totuși să nu fiți prea naivi. Da? Sau să vă lăsați purtați de aceste emoții, totuși fără să analizați situația
sau informația respectivă într-un mod cât mai realist. Asta este avertismentul cu care vine. Haideți să vedem și mesajul vostru, dragii mei, din Taur pentru perioada 4-10 mai. Care este mesajul important? Avem două. Ia să vedem. Yin și Yang. Avem ambele energii, masculin, feminin și mama sacra, mamă pământ. Cifrele 40 și 42. Dragii mei, există un anumit dezechilibru undeva. Un anumit dezechilibru undeva în viața voastră. Nu știu, poate dați prea mult sau poate prea puțin. Sau poate acționați prea impulsiv sau din contră, sunteți prea pasivi. Și de obicei, lucrurile astea extremele, după cum bine știți, nu sunt tocmai bune. Așa că este o săptămână în care ar fi bine să găsiți acel punct de mijloc. Pentru că odată echilibrate aceste energii, cumva lucrurile se așează natural și veți vedea lucrurile cu mai multă claritate, cu mai multă limpezime. Se pare că există un soi de susținere, de protecție. Voi nu sunteți singuri, dragilor. Chiar dacă uneori poate așa vi se pare, totuși există o energie de susținere în jurul vostru. Că vine din partea oamenilor din jur, că vine la un nivel mult mai subtil, poate la nivel spiritual. Este o săptămână tare bună ca voi să vă echilibrați și în același timp să vă vindecați din punct de vedere emoțional și să primiți iubire, dar să și puteți oferi. Și în felul acesta să vă bucurați de această autorecompensă. Eu să știți că văd o săptămână totuși destul de liniștită, fără evenimente foarte mari. Dar cam astea au fost mesajele pentru voi, pentru această primă săptămână întreagă de mai. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu siguranță, vreau să le urez celor care sunteți născuți în această perioadă de mai să fiți sănătoși în primul și în primul rând și să vă petreceți zilele de naștere în compania acelor persoane, acelor energii și în locurile care vă plac cel mai mult, să aveți parte de bucurie și de tot ceea ce voi vă doriți. Din partea mea, la mulți ani celor care sunt născuți în această primă săptămână de mai. Așa că numai bine vă doresc până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni. Nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca lumina, pacea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.